Bună, dragii mei! Bine ați venit la previziunile pentru luna iulie. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și luna în Săgetător. Încep ca de fiecare dată cu partea de tranzite astrologice, urmând ca ulterior să vedem ce ne spune energia în cărțile oracol de tarot, dar și în talismane. Mulțumesc în primul rând tuturor celor care sunteți parte din comunitate. Vă urez o lună minunată, iar dacă ești aici pentru prima dată și găsești potrivite aceste mesaje pentru tine, te invit să te abonezi și să apreciezi acest clip. Luna a debutat încă de la început pe 2 iulie cu retrogradarea planetei Neptun în semnul Peștilor, iar pentru voi acest eveniment se regăsește în zona spațiului locativ, în zona casei în care locuiți, în zona conceptului de familie, acolo unde regăsim relația cu părinții sau proprietățile noastre. Casa a patra. Neptun este arhetipul imaginației, este arhetipul care ne grăiește despre relația cu divinitatea, cu sursa creatoare. Este cel care ne învață creativitatea și iubirea necondiționată, dar și cel care ne poate induce iluzii, decepții. Peștii sunt cel mai fluid semn de apă, mutabil de altfel, acolo unde există foarte multă confuzie, unde nu există separare, totul se unește cu totul, dar și unde imposibilul devine posibil. Aici, în zona spațiului locativ, în zona casei voastre, peștii înseamnă artă și frumos. S-ar putea în această perioadă să reevaluați ceva în ceea ce privește casa voastră sau locul în care locuiți acum. Să vreți mai multă liniște. Ne întoarcem cu picioarele pe pământ în această perioadă, mai ales pentru că l-avem și pe Saturn în retrogradare tot aici până pe 15 noiembrie și trebuie să devenim responsabili. Când vine vorba despre casa în care locuim, care nu este tot una cu casa părintească. Avem ocazia acum să facem lucrurile după bunul plac, să îndrăznim să visăm măreți, să ne imaginăm toate lucrurile frumoase care pot fi ale noastre. Neptun desigur că ne permite să fim visători, să ne folosim imaginația când vine vorba despre casa noastră, dar deopotrivă în această perioadă ne aduce și cu picioarele pe pământ. Pentru că noi s-ar putea să vrem multe lucruri, dar în această perioadă să nu fie cazul să irosim resurse importante în tot ceea ce ne inspiră prin frumusețea sa. În aceea zi, Mercur, cel care ne dă indicii despre modalitatea în care noi gândim și vorbim, și-a început tranzitul prin Leu, în zona care ne oferă indicii despre filosofia vieții, credință, studii aprofundate, lege sau străinătate. Tot aici putem vedea și călătoriile pe distanțe îndepărtate. Energia aceasta s-ar putea să vă facă să achiziționați niște călătorii mai costisitoare sau să vreți să faceți niște investiții, poate în educația voastră înaltă, poate în cărți care sunt mai scumpe, mai rare. Tot aici pot apărea acum discuții cu oameni care nu sunt de aceeași naționalitate cu voi sau să remediați niște chestiuni legale. Aveți susținere pentru că acest arhetip al leului vă aduce energie și optimism. Mai apoi, pe 6 iulie se activează casa a 8-a, când se petrece luna nouă din Rac. Această zonă ne vorbește despre fricile noastre ascunse, despre psihologie, transformare, regenerare, despre resursele împărtășite cu ceilalți, despre taxe, impozite, datorii și așa mai departe. Racul ne vorbește despre emoții, siguranța noastră emoțională, reconectarea cu sufletul, cu emoțiile, cu intuiția. Această casă ne duce către subconștient, de unde acum ne putem trasa noi direcții, putem dori pentru noi o viață mai bună. Este vorba aici despre banii noștri, dar veniți prin intermediul celorlalți, prin venituri pasive, să spunem, sau prin banii partenerului nostru de viață, unde pot apărea surprize, plăcute desigur, care să vă ofere vouă o siguranță la nivel emoțional, mai ales dacă în casa copilăriei ați trecut printr-o perioadă de sacrificiu, de neajunsuri. Zeița frumuseții, Venus, începe și ea tranzitul prin casa a noua, pe data de 11 iulie. Bani pentru călătorii, bani pentru expediții, pentru călătorii inițiatice, dar și pentru călătorii ca și concediu de odihnă. Sau poate fi vorba despre faptul că îmi găsesc un partener de viață, iar partenerul de viață s-ar putea să nu fie de aceeași naționalitate, religie și așa mai departe, dar tocmai de aici să vină fascinația pentru această potențială uniune.
Poate fi vorba despre o cerere în căsătorie, dar care să se petreacă dincolo de granițele țării. Poate fi vorba despre o reușită în instanță, dacă aveți acum niște bunuri de recuperat. Îi vei inspira pe ceilalți în această lună prin înțelepciunea ta, prin modul tău unic de a fi. Pe măsură ce înaintăm în energia lunii iulie, Marte, cel care guvernează acțiunea și voința, inițiativa, își începe tranzitul prin Gemeni, în casa a 7-a. Asta este casa relațiilor conștiente 1 la 1 cu partenerul de viață, prietenul cel mai bun, clienții, partenerul de afaceri. În această lună veți dori să faceți foarte multe lucruri cu partenerii voștri sau aveți foarte multe planuri. Puneți la cale multe lucruri deodată. Atât că energia gemenilor poate rămâne de foarte multe ori la nivel de teorie și se pun mai greu lucrurile în practică. La acest lucru să fiți atenți. Poate fi vorba despre tranzacții comerciale aici, poate fi vorba despre discuții contractuale, despre a remedia, a verifica, a semna acte. Să fiți atenți pentru că Marte este grăbit. Este energie impulsivă. Să vă luați timp de gândire. La o zi după, avem cea de-a doua lună plină din Capricorn, la 21 de grade, pe data de 21. Am vorbit despre acest eveniment luna trecută și am spus că această lună plină este cea de-a doua șansă de remediere a unor lucruri care au persistat mult timp în viețile voastre. Capricornul este arhetipul care ne vorbește despre structură, despre management, despre organizare, despre disciplină și autoritate. Iar la voi această lună plină are loc în casa banilor munciți de voi înșivă. Această axă a banilor va fi activă pentru voi, începând cu această lună iulie, când uite că puteți fi promovați sau puteți pune stop unor lucruri pe care le faceți acum la locul de muncă pentru că apare o schimbare. Trageți voi o concluzie și spuneți, poate unii dintre voi, vreau mai mult. Vreau să-mi fie recunoscute meritele, vreau o promovare, vreau ceva, vreau să văd niște roade. Această energie va fi ușor reactivată atunci când Pluto se întoarce în Capricorn pe 2 septembrie pentru a finaliza odată și pentru totdeauna ceva anume. Poate veni cu o schimbare de loc de muncă, poate veni cu o responsabilitate în plus sau poate veni cu antreprenoriat pentru unii dintre voi. Curaj să vă înființați propria firmă, propria afacere sau să faceți o investiție majoră pe termen lung. Iar pe 26 iulie avem parte de ingresul lui Mercur în Fecioară, în casa a 10-a, la nivel de profesie, la nivel de autorități, autoritatea din voi sau care este relația voastră cu cineva care reprezintă o autoritate în viața voastră. Fecioara spune ordine, disciplină, eficiență și claritate. Lucrez metodic, gândesc cu foarte mult pragmatism. Poate vreau să fiu mai bun și acum mă pregătesc, fac niște studii în plus care mă ajută să urc în carieră, să avansez, să primesc mai mulți bani sau să am un job mai bun, un titlu mai bun. Poate fi vorba despre faptul că rezolvați strategic niște chestiuni administrative care țin de autorități. În această lună voi vă veți face calculele și veți trage concluzii importante care țin de banii voștri și de locul vostru de muncă, mai ales întrucât, așa cum am spus, aveți această ocazie de antreprenoriat. Și tot pe 26, Chiron, cel care ne vorbește despre rana eternă, își începe perioada de retrogradare în Berbec, iar voi aveți Berbecul în casa a 5-a. Casa a 5-a vorbește despre copilul interior, în primul rând, și despre copiii voștri, dacă îi aveți. Vorbește de asemenea despre relațiile de iubire, despre bucuria vieții, despre proiecte, creativitate și entuziasm. Chiron ne ajută în această perioadă să îndepărtăm gândirea limitativă, acolo unde de fiecare dată ne împiedicăm de buturuga din fața ochilor noștri, deși știm că este prezentă în continuu. A venit vremea să faceți niște schimbări, să recunoașteți niște lucruri, să conștientizați niște lucruri care poate s-au produs în copilăria voastră, să vă desprindeți, uite, de tot ceea ce a însemnat familia voastră pentru voi, dar nu într-un sens negativ, ci să înțelegeți că familia este familie, iar voi sunteți voi. Și acum ați devenit acest adult complet care poate să fie de sine stătător, poate face lucruri, se poate dezvolta și poate evolua. Poate fi vorba despre o rană din copilărie, poate fi vorba despre ceva ce se petrece cu copiii voștri la nivel de relație, să vindecați ceva și este ceva foarte profund care vă ajută să vă regăsiți bucuria vieții, optimismul, creativitatea. Mai ales dacă sunteți artiști.
Să vedem acum ce ne spune și energia cărților oracol. Să-ți umpli cupa iubirii cu bucurie sacră, să-ți umpli sufletul de bucurie, să te bucuri de tot ceea ce ai în jurul tău, lucruri mici și mărunte. Și aici avem numărul 21, atunci când se petrece luna plină din Capricorn în casa a doua. Ai niște bucurii la nivel de plan material, la nivel de stimă de sine, cumva te simți pe picioarele tale. Limitările inspiră inovația, acea rană chironiană din casa a cincea, sau perfecționismul împiedică progresul. Mercur în Fecioară în casa a 10-a. Uite că avem aici casa a 5-a și casa a 2-a. Creativitatea și banii. Îndrăznesc să fac niște lucruri importante care mă ajută pe mine să fiu foarte creativ, astfel încât să nu am parte de competiție, mai ales la locul de muncă. Sau îmi vin niște idei absolut geniale să fac bani. Mai ales în contextul în care toate planetele din Leu, să știți că vor face opoziție cu Pluton din Vărsător pe care îl aveți în casa a 3-a. Și Pluton transformă acolo relația cu rudele, transformă niște concepte pe care le-ați preluat sau le-ați dezvoltat în școala gimnazială, în școala primară, în primii ani de viață. Poate fi vorba despre faptul că v-ați creat un tipar mental, ați crezut niște lucruri care acum se schimbă, aveți capacitatea să credeți mai mult, să studiați mai mult. De asemenea, pe 15 iulie mai are loc un eveniment important, și anume conjuncția dintre Marte din Taur și Uranus din Taur, care pentru voi are loc în casa a 6-a la nivel de rutină. Se schimbă ceva la nivel de rutină sau poate la nivel de sănătate, poate la nivel de mentori. Apare cineva în viața voastră acum care să vă întindă o mână și să vă stea alături, să vă ghideze. Puteți învăța de la cineva cum să accesați prosperitatea, cum să vă dezvoltați. Poate fi vorba și despre animalele de companie, să aveți grijă în cazul în care aveți așa ceva. Sau poate fi vorba despre o întrerupere, un șoc, să apară o schimbare la nivel de rutină care vizează, desigur, axa banilor, câștigați de voi sau de partenerul vostru de viață, dar să vedeți cum prin propria voastră credință totul se rezolvă. Să te încrezi în misiunea sufletului tău pentru că te poartă pe drumul potrivit ție în această viață. Și din nou vorbim despre casa a 5-a, copilul interior din tine care se maturizează, se vindecă, ai capacitatea să faci lucrurile pe care ți le dorești și toate fricile tale pot fi înlăturate, poți fi mai puternic, una câte una pe rând, desigur. Poate fi vorba despre o iubire din adolescență care te-a marcat. Purificare și elementul de apă, vindecare la nivel emoțional și reîntinerire. Apa este elementul care are memorie. Memoria ta ancestrală, capacitatea ta de regenerare în această lună, uite că ia amploare, mai ales acolo la nivel de sănătate. Poate apar în corpul fizic niște simptome care îți vorbesc despre rănile tale, poate acum ai această capacitate fenomenală să te vindeci de niște boli cronice, pentru că am vorbit despre faptul că Saturn în retrogradare poate să ofere indicii despre durerea noastră și prin psihosomatică sigur că toate au cauze emoționale. O lună bună, o lună de progres, o lună prin care puteți depăși foarte multe piedici, provocări pe care le-ați avut anterior. 5 de cupe, 9 de bâte, temperanța, 4 de cupe, 2 de spade, steaua. La o primă privire, energia acestei luni vă ajută să depășiți o mare durere. Ceva ce voi ați avut în suflet foarte mult timp sau o rană, dar din aceea puternică, un conflict de devalorizare, o rană de abandon, o teamă de sărăcie, ceva foarte puternic care s-a produs în primii ani din viața voastră și aveți acum ocazia să identificați de ce nu vă puteți bucura de viață, de ce credeți că nu meritați, de ce credeți că nu puteți face mai mult de atât, pentru că aveți o capacitate absolut fenomenală. Voi sunteți arhetipul expansiunii, arhetipul înțelepciunii.
Voi sunteți cei care poartă energia către noi meleaguri, către noi direcții, către a descoperi lumea în care trăim. În zona relațiilor puteți vindeca niște răni profunde care au legătură cu o provocare pe care ați avut-o anterior. Dacă sunteți singuri, treceți peste această durere, identificați blocajul în această lună și uite că Universul vă arată o cupă, că prin acea lună nouă și prin acea lună plină puteți traversa, puteți trece dincolo, puteți transcende ceea ce ați identificat voi până acum ca nefericire pentru a intra pe o nouă linie de destin. Apare aici cineva care vă poate schimba radical viziunea despre viață, dar și filosofia, modul în care vedeți voi relațiile de iubire. Cei care sunteți în relații deja formate, s-ar putea aici să fiți foarte ocupați, să se fi pierdut puțin conexiunea dintre voi și partenerul vostru de viață, din pricina jobului, din pricina faptului că ați lucrat foarte mult, ați fost foarte derutați și confuzi la nivel de rutină, la nivel de activitate zilnică. Și acum toate aceste lucruri se pot remedia pentru că începe o perioadă mai calmă în viața voastră, o perioadă prin care vă puteți reconecta, vă puteți redescoperi. Pentru alții dintre voi, aici s-ar putea să fie această temă a trecerii anilor peste voi care vă face să fiți triști, să aveți regrete. Regretele acestea nu fac decât să vă împiedice din a evolua, din a fi bine, a fi fericiți cu voi înșivă, pentru că șanse de bucurie și de fericire aveți. Iar pentru cei care sunteți în perioada aceea de separare sau încă aveți o durere reminiscentă dintr-o relație din trecut, a venit vremea să luați ce a fost mai bun acolo și să treceți peste, pentru că vi se arată un drum mai bun, vi se arată oportunități la tot pasul. Puteți întâlni pe cineva, dar care să spargă realmente credințele pe care le aveți. Să fie cineva atipic, să fie cineva la care nu vă așteptați. În zona planului material, voi lucrați și lucrați mult și ați tot încercat să faceți niște lucruri care n-au dat roade până acum, dar apare o șansă. Și este șansa voastră, este acea conjuncție dintre Marte și Uranus care se produce. Este o credință veche care se sparge, dar prin voința voastră de fier. La nivel de plan medical s-ar putea aici să existe niște provocări, niște simptome cărora nu le dați de cap sau niște provocări, dar pe care le-ați somatizat pentru că nu v-ați bucurat de viață, ați fost prinși între casă, serviciu, responsabilități și ați uitat să vă bucurați, iar în această lună vă puteți redobândi bucuria vieții. Acolo la voi în casă se întâmplă niște lucruri confuze, este ca și când energia voastră se împrăștie peste tot și voi vă pierdeți identitatea. Iar Chiron în berbec spune cine ești, cine vrei să fii. Reamintește-ți cine ești sau știi cine ești, fă lucrurile conform voinței sufletului tău. Mai uită-te și la tine și lasă-i pe ceilalți, practic. Avem moartea, transformarea. Capacitatea de a trece peste regrete. Lăsăm regretele în urmă și înflorim, întinerim. Turnul. 3 de monede. Pajul de bâte. 6 de bâte. Cărțile de aici oferă indicii foarte clare despre rutina voastră, care s-ar putea să sufere modificări, mai ales în zona financiară sau mai ales în zona locului de muncă, unde fie sunteți nevoiți să faceți un pas înainte, unde s-ar putea să fie nevoie să studiați ceva pentru a fi promovați, unde s-ar putea să apară niște interferențe, niște surprize, lucruri neașteptate, dar care au sensul și menirea de a vă face pe voi să urcați, să evoluați, să vă extindeți, să fiți mai bine. Pot apărea surprize sau lucruri neașteptate și în zona relațiilor, unde dacă până acum lucrurile între voi și partenerii voștri de viață au scârțâit, nu au mers foarte bine, începând cu această lună să vedeți o modalitate prin care acele lucruri să se îndrepte, să se revigoreze. Se revigorează relația, se revigorează energia casei. Aici sunt copiii care au reușită, se întâmplă ceva bun. Vă omogenizați voi așa ca și familie și deveniți toți
toți pentru unul și unul pentru toți. De asemenea, unii dintre voi s-ar putea să puneți punct unor relații, mai ales când Marte intră în Gemeni și atunci aveți curajul să spuneți gata până aici, dar să o luați de la început, alegerea voastră să fie cea mai potrivită pentru voi în acest moment, pentru că vă aduce liniște, vă aduce prosperitate, schimbați locuința, schimbați casa, vă regăsiți pe voi și sufletul vostru. Poate fi o revenire a cuiva din trecut, poate fi iertarea cuiva în această lună, cineva să vă caute, să vă ceară iertare, să încerce să se apropie de voi și voi să aveți această îngăduință față de cineva care poate v-a greșit anterior. În zona planului material, aici veți fi surprinși. Fie vă surprind niște bani, fie la nivel financiar apar niște surprize, dar care vă oferă șanse de reușită pe care poate acum nu le puteți anticipa. Poate fi o promovare după ce ați lucrat foarte mult. Să aveți o echipă în subordine, să fiți promovați, să deveniți manager de departament, ceva de genul acesta. Poate fi vorba despre decizia de a vă întoarce la niște studii, pentru că asta vă vindecă sufletul. La nivel medical, s-ar putea să fie nevoie de niște analize la medic sau de o căutare mai minuțioasă a cauzelor emoționale din spatele simptomelor pe care le aveți. Aici ar putea să fie o desfacere de contract sau o reziliere de contract, să aveți la nivel de plan financiar cel puțin de reevaluat niște contracte pe care le aveți cu providerul de electricitate, tot ce ține de casa voastră, să reziliați niște contracte sau să încheiați contracte noi, să fie mici piedici pe aici, colo, dar până la urmă veți reuși. Și tot în această lună să știți că energia aceea a leului din casa a noua vă ajută să deveniți mai încrezători, mai optimiști, mai conștienți de voi înșivă și de intelectul vostru sofisticat. Este o energie foarte bună care aduce multe conștientizări și nu doar vouă, ci tuturor oamenilor. Poate ați avut parte aici de o pierdere, sunteți în perioada de doliu sau asociați o despărțire cu o așa intensitate. Aveți surprize din partea apropiaților și aceștia vor să vă scoată din casă. Acele lucruri, pașii voștri timizi, poate în viață sau în această perioadă, vă vor face foarte mult bine și vă aduc vindecare. Este o remediere, o lună care aduce regenerare totală. Omul potrivit la locul potrivit. Noroc, abundență, prosperitate și șansă. Pentru voi această lună aduce șansă acolo unde înainte nu era. În zona relațiilor avem încredere, curaj și surprize. Vă veți surprinde poate și voi pe voi înșivă sau, exact cum am spus, ceilalți vă vor surprinde pe voi în această lună cu lucruri inedite, cu lucruri atipice. Și petreceri, voie bună, celebrăm, evenimente publice la care participăm. Pot fi acele planete din casa nouă care înseamnă cununie civilă, nuntă, uniune, sărbătorim aniversarea căsătoriei, treburi de genul acesta. Este o lună prin care veți sărbători. Această lună va aduce ocazia să vă bucurați de viață. Luați-o pentru că meritați. Iar la nivel de plan financiar, așa în zona materială, avem overtime. Petreceți prea mult timp la locul de muncă și aceste lucruri vă afectează sănătatea, rutina, viața, bucuria și a venit vremea, uite, să faceți ceva. Sunteți puțin necăjiți pentru că nu prea aveți viață socială, dar începând cu această lună veți vedea că lucrurile se transformă. Câștigați timp și negociere. Ori vă schimbați serviciul, ori veți găsi mai mult timp pentru bucurie, ori veți avea parte de mai multă liniște, ori puteți discuta cu partenerul de viață, dacă voi faceți mai mult, dați mai mult în relație pentru ca lucrurile să devină egale,
să existe așa cumva responsabilități pentru toată lumea, mai delegați din sarcinile pe care le faceți voi. Vă ajută energia, veți vedea că este o lună de transformare, o lună în care lucrurile vor sta mai bine ca anterior. Talismanele. Intrați în rezonanță cu cineva, vă înțelegeți cu oamenii din jurul vostru, atrageți în viața voastră oameni care gândesc și simt la fel ca voi. Uite, vorbeam despre contractele care țin de administrarea unei locuințe. De asemenea, mai vorbeam despre faptul că poate faceți reparații atât la nivel mental cât și la nivel emoțional, în sensul că vă îndepărtați de gânduri toxice, de teamă, de lipsă de curaj, veți fi mai încrezători. Sau pot fi niște evenimente care să vă surprindă, dar care au și o soluție. Să te bucuri de lucrurile mici din viața ta. Exact asta spune cartea. Ia lucrurile așa cum sunt, pentru că poți fi bine. O mașină nouă poate vă doriți unii dintre voi, sau un concediu, liniște. Pentru alții dintre voi aici este cineva care vă urmărește în sensul că vă admiră, se uită la voi, vede evoluția voastră. Inspirați pe cineva de la distanță fără să vă dați seama. Aveți nevoie de mișcare și să petreceți timp în aer liber. Uite, o călătorie, o excursie importantă pe care o faceți, un concediu care vă aduce foarte multă liniște și sănătate. Vă regenerați, poate mergeți la un tratament. Luna aceasta va fi mai ușoară. O sărbătoare, o aniversare, o nuntă, nașterea unui copil, cineva vă anunță de o sarcină sau poate voi descoperiți asta. Puteți repara ceva sau atenție aici la ceva. Trebuie remediată o problemă. Până în perioada sărbătorilor, când Neptun își reia mersul direct, lucrurile pentru voi se vor schimba complet. Uite, aici este un tren de copil, poate relația cu ai voștri copii, copiii voștri trec printr-o transformare, este o sincronicitate, este o evoluție, descoperiți magia, se întâmplă lucruri bune în viața voastră, absolviți ceva sau vă găsiți rostul, drumul, menirea, sensul, la nivel legal, la nivel contractual, se remediază ceva. F, W de 2 ori și T. Este o lună prin care avansați către ceea ce vă doriți. Este o lună a înțelepciunii, a sclipirii de geniu. Este o lună a parteneriatelor, este o lună în care semnați contracte, este o lună în care vă puteți angaja sau vă puteți găsi un alt loc de muncă. Încep niște demersuri, vă vin niște gânduri. Toate acelea se duc undeva și vă întorc rezultatul dorit. Este o lună în care vă puteți extinde. Veți putea începe să trăiți, conform expresiei populare, pe picior mai mare. Abundență, prosperitate. Lăsați în urmă aceste regrete și aceste nereușite sau această timiditate sau gândul că nu puteți, pur și simplu, că nu puteți. Puteți. În această lună veți putea. Vă mulțumesc tuturor, vă doresc să aveți o lună iulie senzațională, să ne reauzim cu bine, sănătoși și data viitoare. Pa, pa!